Salutare! Aici avem bidoanele cu macerat. Aici avem unul, acolo avem o găleată și astăzi vă voi arăta cum diluăm această soluție, acest macerat de urzică și vă arătăm la ce îl folosim. Maceratul nostru am zis că îl folosim după 8 zile. Dacă vreți, puteți să intrați la noi pe canal și veți vedea și cum l-am făcut. El deja a fiert. Ia uite cum e apa în el. Ia uite. Le avem în apropiere de solar. Astăzi vă vom arăta cum le facem o soluție la rădăcină. Să ne apucăm de treabă și să vă arăt cum diluăm această soluție. Acest macerat de urzică vom folosi o cană de 1 litru. Deci vedeți cana de 1 litru. Avea un gunoi în ea care nu vroiam să-l punem. Și vom merge și vom umple această găleată. Găleata noastră este numerotată. Până la 10 litri vom pune cu litrul ăsta de-l pusărăm noi de macerat. Vom mai pune 10 litri de apă. Haideți să vedeți cum facem noi treaba. E cam 2 degete goală găleata. Deja miroase și acum. Are un miros foarte, foarte înțepător. Dar asta este, dacă vrem să facem lucruri bune, facem așa cum se poate. Acestea sunt roșiile noastre. Avem 2 moduri de roșii aici în solar. Aici sunt puțin mai mici, în partea întâi sunt un pic mai mari. Toate sunt plantate odată, dar alea sunt o modă, ăștia sunt altă modă de roșii. Ăștia sunt un pic mai mici decât alea care se văd acolo mai în spate. Noi la aceste roșii le vom pune o jumătate de litru. Adică o cană de asta de 1 litru plină, o vom pune la 2 cuiburi și trebuie să fim atenți. Să nu punem pe frunză, că e posibil să ardem frunzele la ele. Adică noi, ăștia aici, în partea de aici, au cam 2 săptămâni de când sunt plantate. Și normal, la ăștia că sunt crude, să pune o jumătate de litru dintre ăsta de macerat. O jumătate de litru. Care sunt deja mari, care deja au roșii în ele, 2-3 sertare de roșii în ele și ele deja ajung aproape la 1 metru, atunci putem să punem o cană plină. Deci atunci putem să punem o cană plină la un singur fir, la un singur cuib. Așa punem o cană la 2 cuiburi pentru că sunt mici, nu sunt, adică nu sunt plantate de mult, au 2 săptămâni de zile. Când ajung deja mai la maturitate, ca atunci să le forțăm să crească rodul în ele, să crească ce trebuie în ele, atunci le punem câte o cană la cuib. Asta înseamnă că dacă eu le fac acum o udare, le mai fac o udare, după o lună de zile sau poate după o lună și jumătate, când văd eu că este nevoie. Conține foarte multe vitamine, cum vă spusei, și e un îngrășământ. Deci este un îngrășământ natural și nu putem să dăm de multe ori, adică la 3-4 zile sau la 2-3 zile să dăm, pentru că se face foarte mult îngrășământ și atunci le putem strica. Dacă e îngrășământ prea mult, se pot strica. Așa le facem cum trebuie. Noi suntem aproape gata cu aceste roșii.
Deci vedeți cum este vremea la noi. Noi acum suntem pe seară, soarele deja s-a dusă. Nu trebuie să le udăm pe timpul zilei, trebuie să le udăm dimineața și seara. Și, cum vă spusei, puțină atenție să nu le lovim frunzele. Și când le punem la rădăcină, să nu punem pe tulpini, chiar să curgă apa pe tulpini. Pentru că nu se știe, eu am mai udat, dar nu se știe cât puneți dumneavoastră pe tulpină în sus și poate să se întâmple ceva. Deci undeva la un 2-3 cm mai departe de tulpini să nu lovim tulpinile. Acest macerat putem să-l mai folosim și foliar. Eu acum nu folosesc foliar pentru că nu este nevoie. Când o vede că e nevoie, o să vadă frunzele cumva că e nevoie de foliar, atunci o să le fac și foliar. Dar foliar o să le facem altcumva. O să fac un videoclip și o să vă arătăm și cum facem foliar pentru roșii și pentru alte plante care mai dăm noi piele. Acum vă arătam că sunt plantate mai târziu, ăștia în partea asta l-am avut mai devreme, deja au rod în ele și acest macerat le ajută să crească rodul. Vom merge și vom mai face o găleată și vom merge în altă parte. Deci cu roșiile stângata vom merge în altă parte. De urmă să vă arătăm la ce putem folosi continuu. Vedeți ce spumă face dacă este făcut exact cum trebuie să fie și culoarea. Deci 10 litri de apă, peste 1 litru din asta și uite cum se simte și culoarea și spuma care o face acest macerat. Hai să mergem să udăm și altceva în afară de roșii. Îl vom folosi și la castraveți. La acești castraveți rupem aceste ațe ca să nu se ducă unde vrea ele și îl răsucim noi după ață. Vedeți, castraveții noștri deja au înflorit o parte din ei, deja au rod în ei și cu acest macerat îi ajutăm să crească rodul mult mai repede. Dar cum vă spuserăm, ei fiind mici, o jumătate de cană, adică o jumătate de litru, e suficient. 500 de miligrame la fiecare plantă. Ia uite rodurile în ei. La fiecare frunză câte un castravete. Mergem să dăm și la ardei, să vedeți că o folosim la mai multe lucruri. Deci trebuie să-l udăm tot. Noi vom merge și în altă parte și vă arătăm că îl folosim ca îngrășământ și la roșii, și la ardei, și la castraveți și folosim acest macerat că este un îngrășământ foarte, foarte bun și la vița de vie. Hai să punem și la vița de vie. Aici avem o viță de vie de altoi și îi vom pune și la ea. Aici vom pune cam 1 litru. În stânga, 1 litru în dreapta. E că aici la mine, dacă a plouat zilele astea trecute, nu prea mai intră calmea jos. Deci
Acest macerat e bun și la viță de vie, e bun și la pomi, e bun la foarte multe lucruri. Cam asta este, dragi prieteni, și cu aceste macerate pe care noi le folosim. Cum vă spui, acest bidon a avut azi 9 zile. Dacă vreți să intrați pe canalul nostru, vedeți cum l-am preparat ca să-l putem folosi după 8 zile. Și dacă aveți așa ceva pe lângă casă, adică dacă aveți urzici pe lângă casă, faceți aceste maceraturi, pentru că eu acum o să mai ud și la pom și la vie, să termin cu el. La ardei, vă arătai doar că îl folosim și la ardei, dar mai rămas ceva de ud, trebuie să-l ud și îl voi folosi tot. Și după ce îl folosesc tot, voi pune alte urzici și când o fi nevoie, după o lună de zile, o lună și ceva, o să folosesc din nou. Aici, în părțile ăștia, aici avem găinațul de pasăre, care merge și ăsta spre fiert, adică ăsta l-am făcut doar de câteva zile, care l-am făcut înainte, l-am folosit și ăsta l-am pus acum așa iar de câteva zile. Deci, cum vă spusei, dacă aveți așa ceva pe lângă casă, folosiți-l ca îngrășământ și este foarte, foarte bun. Este îngrășământ natural, nu este îngrășământ chimicale sau altceva. Aici avem altceva. Vă arătăm dacă este nevoie când îl folosim. Cam asta este cu aceste macerate care noi le folosim și văzurăți la ce le folosim. Le putem folosi și la aceste flori. Le punem la ele, tot așa le punem puțin și departe de frunză și le punem și la flori, se poate folosi la orice. Cam asta este, dragi prieteni. Dacă vă place ceea ce facem noi, abonați-vă dacă nu v-ați abonat, lăsați-ne și nouă un like la vizualizări, un comentariu dacă vreați dumneavoastră, ne ajută foarte mult, o distribuire. Vă mulțumim frumos tuturor că ne vizualizați. Salutare!